La 24 de ani, Robert Glință, înotătorul român ce va concura la proba de 100 de metri spate la Jocurile Olimpice de la Tokyo, are numai puțin de 90 de recorduri în palmares. La Budapesta, la campionatele europene încheiate de curând, Robert nu numai că a reușit să câștige prima sa medalie europeană de aur la proba care l-a consacrat, dar a și depășit de 3 ori recordul național la 100 de metri spate. De altfel, el este primul român calificat la Jocurile Olimpice Tokyo 2020 încă din aprilie 2019. Extrem de disciplinat și de atent cu rutina zilnică, antrenament, nutriție, odihnă, Robert își desfășoară pregătirea sub îndrumarea unei întregi echipe ce acoperă toate aspectele nevoilor sale. Nutriția, spre exemplu, este esențială nu numai pentru susținerea sănătății lui Robert, dar și pentru a-l ajuta să aibă rezultate. El știe că a avea o dietă adecvată îi oferă suficientă energie și substanțe nutritive pentru antrenament, dar îi facilitează și recuperarea. Acord o atenție deosebit de importantă nutriției, fiind un aspect crucial în performanța pe care mi-o doresc să o fac. Și datorită aportului caloric absolut esențial și din punct de vedere cantitativ, dar mai ales calitativ, cu siguranță nu este un aspect de neglijat. Pentru mine nu este important, este foarte important să știu ce mănânc, de aceea sunt foarte atent la produsele pe care aleg să le consum. De obicei sunt foarte disciplinat în competiție și înainte de a câștiga medalia de aur la europene, am avut grijă să nu mă încarc foarte mult cu carbohidrați și să mă axez mai mult pe un aport proteic de vitamine și de minerale pentru a avea strict resursele necesare pentru proba de 100 de metri spate. Sunt foarte bun prieten cu smoothie-ul, îl beau atât înainte de antrenament pentru o absorpție rapidă, dar și după antrenament pentru că reface resursa energetică. Robert, ai o secundă? Întotdeauna de câștigat. Romania for Gold, fueled by Edenia, este proiectul care vorbește despre importanța nutriției în atingerea performanței în sport și în viață.